Salut! Dorim să te informăm că acum poți beneficia de analize pentru ambalaje în regim acreditat. La EQ Lab, nu doar ținem pasul cu viitorul analizei ambalajelor, îl conducem. Tehnologia noastră de ultimă generație analizează fiecare detaliu al ambalajelor tale, de la recipientele de plastic, la sticlele PET și borcanele de sticlă. Imaginează-ți că ai puterea să examinezi și să optimizezi fiecare aspect al ambalajelor tale cu precizie și ușurință. Cu EQ Lab, exact asta primești. Metodele noastre inovatoare oferă o precizie și informații de neegalat, asigurându-te că ambalajele tale îndeplinesc cele mai înalte standarde de calitate și sustenabilitate. Oferim o gamă completă de instrumente analitice avansate, concepute pentru a satisface diversele nevoi ale industriei de ambalaje. De la teste de migrare globală, migrare specifică și proprietățile de barieră, până la evaluările impactului asupra mediului, EQ Lab acoperă totul. Echipa noastră de experți folosește tehnologie de ultimă oră pentru a oferi rezultate în care poți avea încredere, dar oferă și consultanță în implementare standardelor BRC Packaging sau IFS Packaging necesare pentru a pătrunde pe piața de retail. Te ajutăm să iei decizii informate, să reduci deșeurile și să îmbunătățești performanța soluțiilor tale de ambalare. Alătură-te viitorului ambalajelor cu EQ Lab. Folosește puterea tehnologiei noastre avansate pentru a duce ambalajele tale la nivelul următor. Cu EQ Lab, posibilitățile sunt nelimitate. Angajamentul nostru față de inovație și excelență ne diferențiază, făcându-ne alegerea ideală pentru toate nevoile tale de analiză a ambalajelor. Experimentează diferența EQ Lab astăzi. EQ Lab, tehnologie avansată pentru un viitor mai bun. Vizitează site-ul nostru pentru a afla mai multe.